Poți să o decorezi cum vrei, poți muta în ea ce vrei, s-o faci ca în filme de vei vrea, cum vezi pe la televizor sau poate pe la cinema. Privești la ea ca prin vizor, privești la casa ta. Bună ziua! Astăzi suntem iarăși în ospeție. De această dată am venit la Sergiu și Aliona, care împlinesc exact 7 ani de când s-au cunoscut, iar acum au 4 luni de când au devenit soț și soție. Una din realizările acestei familii este faptul că au făcut cu forțele proprii reparații în acest apartament. Fiindcă le plac călătoriile, vom încerca să aducem New Yorkul la ei în casă, dar până atunci să cunoaștem tinerii. El este Sergiu, de formare inginer-constructor. A întâlnit-o pe Aliona acum 7 ani pe holurile Universității Tehnice, unde ea a învățat de inginer cadastru. De atunci, practic, nu s-au mai despărțit, deși o perioadă n-au fost împreună. Explicația e simplă. După facultate, ambii au luat calea stagierilor în diferite țări. Prima a plecat Aliona în Germania, iar peste 2 ani și Sergiu a mers în Olanda. Dar până a ajunge în Olanda, se vedeau doar pe internet. El îi cânta la chitară și visa la momentul când va obține viza pentru a o vizita în Germania. Tot așa, online, în fiecare zi, timp de 3 ani. A fost foarte greu să capăt viza. Timp de vreun an am tot umblat pe la ambasada Germaniei să capăt viza. Și până la bun sfârșit am luat o viză de 2 săptămâni și am fost și am vizitat-o pe lângă în Germania. În 2008 Sergiu m-a vizitat pentru prima dată în Europa. După ce a obținut 2 refuzuri de la ambasada Germaniei, am scris câteva plângeri și eu și el. Ni s-a scris o explicație că e prea tânăr, prea ingenios și toate drumurile duc spre Europa, adică nici de cum înapoi. Ei, noi am demonstrat viceversa. Prima noastră călătorie l-am întâlnit în Stuttgart și de acolo am plecat direct spre Paris, orașul îndrăgostiților. De fiecare dată când își permitau, explorau noi țări europene, Belgia, Austria, Spania, iar când au revenit acasă după 3 ani, el a cerut-o de soție. Se răspunde Aliona, da sau nu? Da! Se răspunde Sergiu, da sau nu? Da! Nunta a fost una inspirată și veselă, mai ales că au avut ca invitați mai mulți tineri care au dansat până dimineața. Ziua când te-au văzut, inima mi s-a urcat în gât și n-a mai coborât. Bate acolo sus și când te sărut, 5 bătăi în plus pe minut. Lume, te iubesc, suflet bombă explodez. Acum nu se mai ambiționează să trăiască peste hotare. Fiecare și-a găsit un serviciu acasă, deși dorul de călătorii îi împinge să caute noi locuri de vizitat. Visul lor cel mai mare este să vadă America și mai ales New Yorkul. Nu am văzut America. Aș vrea foarte mult să mergem, să o cucerim. Foarte mulți din Republica Moldova au avut șansa să o vadă. Noi nu am avut șansa atunci să mergem. Pe viitor, ținta noastră ar fi America. Ca să o vizităm, să o explorăm în lung și în lat, cât o să reușim. Am auzit foarte mult despre New York, despre clădirile zgârie nori și cred că ar fi un loc foarte interesant de vizitat. Sergiu a dedicat și un cântec pentru viitoarea lor călătorie în New York. Așadar, proiectul de astăzi al emisiunii noastre va fi desenarea celui mai renumit peisaj urban din New York, pe un perete al camerei de oaspeți. După cum ați intuit deja, este vorba de podul Brooklyn, care reprezintă simbolul celui mai populat oraș din lume.
Astăzi ne-am gândit să pictăm orașul american New York. Asta pentru că tinerii visează să vadă Statuia Libertății sau Central Park. Și dacă este tot faimos pentru podurile sale zgomotoase, vom încerca să aplicăm podul Brooklyn pe acest perete, lucru în care ne va ajuta Corina. Corina, ce vom face pentru început? Această idee de redecorare a peretelui este în pas cu noile tendințe și anume am ales stilul urban, care presupune aducerea elementelor din exterior în interior și anume pentru această familie am ales podul Brooklyn, deoarece mi-am propus ca tema și gama coloristică să reflecte personalitatea, stilul și plăcerea tinerilor de a călători. Această gamă coloristică va fi puțin schimbată, modificată și anume în culori de roz, violet, care trebuie să fie în legătură, în concordanță și armonie cu fonul pereților pe care îi avem. Corina este proaspătă absolventă a Universității Tehnice, dar se află în mediul artistic de la 11 ani, când a mers la școala de arte plastice. În facultate a realizat proiecte de design interior pentru 2 case, lucrând în stil modern minimalist cu elemente clasice. În timpul liber, Corina face portrete în creion, compoziții abstracte și peisaje utilizând diverse tehnici, cum ar fi pictura în ulei, acrilic, pasteluri și cerneală. Visul ei este să-și expună lucrările într-o galerie de artă din Occident. Din start avem nevoie să șlefuim suprafața cu o hârtie abrazivă pentru a obține o suprafață netedă și lucioasă, după care se aplică primul strat de grunt și apoi 2 straturi de bază. Suprafața peretelui care va găzdui imaginea cu New Yorkul se șlefuiește cu hârtie abrazivă, până obținem același nivel neted pe toată suprafața. Apoi, cu ajutorul unei perii, am curățat peretele de praf, după care aplicăm un strat de grunt. După ce l-am lăsat să se usuce timp de 3 ore, am aplicat deasupra încă 2 straturi, pentru a permite culorii să se mențină fără a fi îmbibată pe perete. Aceste 3 straturi vor servi ca bază pentru pictura care urmează a fi aplicată. Pentru început am pregătit un trafaret care ne va servi ca ajutor pentru a trasa conturul clădirilor și a podului din Brooklyn. Tinerii s-au avântat și ei să ne ajute, mai ales făcând poze și asigurând buna dispoziție a echipei de filmare. După ce am aplicat trafaretul și am trasat liniile, vom începe vopsirea peretelui. Deci, pentru redecorarea acestui perete vom avea nevoie de vopsele de acril și anume o gamă coloristică destul de îndrăzneață și culorile vii îi vor îmbia pe tineri la activitate și distracție. Anume, culorile îndrăznețe vorbeam despre violet, roz deschis, roșu, galben și albastru, care ne vor ajuta la redarea luminilor. Pentru pictură am folosit culori acrilice într-o gamă variată, pornind de la violet, roz, oranj, la galben, verde și turcoaz. Pentru început au fost acoperite suprafețele mari, cerul, podul, blocurile și apa. După asta s-a trecut la detalizare. La această etapă am realizat o mare parte din pictură, am reprezentat apa și reflexiile blocurilor cu lumini. Cerul, care este reprezentat în culori aprinse, vii, ceea ce caracterizează personalitatea tinerilor. Până când Corina finalizează lucrarea, eu vă propun să vedem ce soluții ne dau designerii pentru redecorarea apartamentelor pentru tineri. În cele din urmă, imaginea pe care ne-am propus să o pictăm pe peretele din camera de zi a tinerilor căsătoriți este gata. Podul din Brooklyn arată aproape ca și cum l-am privit de la fereastră, dar haideți să vedem ce spune designerul și gazdele. Corina, ce ne-am propus noi să reprezentăm prin această pictură?
În această pictură mi-am propus să redau New Yorkul de seară, în timpul unui apus viu colorat, care are o notă de romantism, anume prin culorile sale aprinse. Culorile de bază sunt roz, coral, portocaliu și puțin roșu. Care au fost elementele cele mai dificil de pictat în acest desen? Dificil nu a fost nimic, doar că au fost multe detalii, anume ferestrele blocurilor, luminițele de pe pod care luminează strada. Corina, eu cred că am obținut ceea ce ne-am propus. Acum aș vrea să invităm tinerii să vadă ce desen au acum proiectat la ei pe perete și să vedem reacția, dacă le-a plăcut. Ok, să vedem. Cum vă pare lucrarea acum când este finalizată? Fără cuvinte, dar totuși sunt, pentru că e extraordinar de fieric și frumoasă. Au trecut așteptările mele să redai așa de clar și real orașul nocturn, New York. Am văzut că ați ajutat-o pe Corina la fiecare etapă atunci când ea desena lucrarea. Cum vi s-a părut însăși procesul? Procesul e foarte dificil, cred eu, dar am ajutat-o, nu n-aș spune eu foarte mult, dar moral cred că am susținut-o la fiecare pas. Ne simțim foarte bine în camera noastră ca New York și sper că toți prietenii și rudele se simtă la fel ca mine. Mie, îndeosebi, din peretele nostru, mi-au plăcut luminițele. Luminița care reprezintă o speranță și este redată pe toată lungimea peretelor. Camera noastră arată ca niciuna alta din Chișinău. Acum când misiunea a fost îndeplinită, tinerii pot să se bucure de mica bucată de New York din camera lor, care sperăm să le servească drept inspirație când își vor planifica următoarele călătorii.